Au venit la Brașov și le-a plăcut, de aceea au împletit plăcutul cu utilul. Membrii unei delegații italiene au semnat cu Consiliul Județean un protocol de colaborare privind dezvoltarea regiunii brașovene. Brașovul este pentru noi un oraș special, de aceea ne gândim că am putea să construim aici un spital, dar ne putem implica și în realizarea aeroportului și în alte proiecte pentru acest oraș atât de frumos. Este prima mea vizită aici și am reușit să fac un tur al Brașovului. Sunt foarte impresionat. Intenția e de a construi un spital în Brașov, după cum le spuneam și dumnealor, chiar dacă sondajele indică spitalul pe locul 2 ca dorință de investiție a brașovenilor, în realitate eu consider că e totuși prioritatea numărul 1. Cred că cei care au fost chestionați în acel sondaj erau oameni sănătoși în general. Președintele Consiliului Județean Aristotel Căncescu spune că brașovenii, conform ultimului sondaj de opinie, au pus pe primul loc în topul celor mai importante investiții proiectul aeroportul. Pe locul 2 este oportunitatea realizării unui nou spital, însă instituția județeană apreciază că lucrurile trebuie să stea altfel. Asta mai ales că în ultimii 2 ani guvernul Boc nu a dat niciun ban pentru sănătatea brașoveană, motiv pentru care situația este dramatică în unitățile medicale. Ultima investiție s-a făcut în 2008, când guvernul Tăricianu a alocat 150 de miliarde de lei, din care 100 de miliarde au ajuns la Spitalul Județean de Urgență, unde s-a realizat refacerea unei aripi din clădire.